like a Hellcat. Bună și bine v-am găsit la un nou episod. De data asta fără David. Ok. Azi o să cumpărăm ceva de pe shop. Să cumpărăm gadgetul pe el primul. Și să începem meciul. N-am mai postat de foarte mult timp. Cred că de vreo 2-3 zile n-am mai postat și nașpa. Pentru că n-am avut timp să postez. Am avut multă treabă și n-am avut timp. Și m-am gândit să postez azi, l-am sunat pe David să văd dacă vrea să filmăm, dar au zis că el are treabă și așa ok, hai că filmez singur. Și nu uitați, dacă vă place seria asta de Brawl Stars, să nu uitați să dați like și să vă abonați. Ok. Am mai jucat de mult în Brawl Stars. Cred că am mai jucat de vreo 3 zile am mai jucat Brawl Stars de când am mai filmat. S-a jucat fratele meu pe contul meu, dar să n-am jucat deloc. Mamă. Mă, Brock, mă, ce faci, mă, Brock, mă? Te super dacă te mă. Shelly, nu mă dai cu Shelly, că Shelly e tare. Aoleu. Aoleu, maică. Gata. Papa Shelly. Hai să vedem dacă câștigăm. Dacă o să câștigăm. Te-am furat, îți dau damage mult. Te-am la degetul mic. Ce noob. Hai, încarcă-te viață, bun. Sper să trăiesc, măcar până ajung aici. Ok. Acum o să mor, evident. Că nu cred că am ce face. Cred că l mor. Gata. Easy win. Ok. Îmi place când iau bănuți. Ok, deci nu mai am răbdare. O să cumpăr skin-ul. O să cumpăr gadgetul. 3, 2, 1, gata. Bine. Mare gadget pe el primul. Am mai văzut și la alții gadgetul ăsta, e destul de mișto. Să iau și puncte pe el. Ok. Să jucăm un meci cu el primul. Ia uite gadget. Ce gadget mișto. Ok. Să începem meciul de Brawl Stars. Nu știu, să-mi scrieți în comentarii dacă vreți ca să mai fac episoade de Brawl Stars sau să încep să joc PUBG mai mult pe episoade. Pentru că nu cred că am filmat PUBG, doar că... Vai, aveam gadget-ul și nu l-am folosit. Mamă. Să dăm play again. Am uitat că am gadget, mă. Deci eu mi-am luat gadget și am uitat că am gadget. Ce chestie. Să vedem dacă putem să rămorăm pe acest Rico. Evident că putem să rămorăm. Parcă nu cred. Cum mă să-ți dai ultimata halul ăla?
Merge greu netul, nu-mi place. Hai mă, aici, mă. Hai mă aici, mă. Mamă, e primul. Mamă, Shelly. Mamă, Rico, unde-i? Cred că o să fugă toată mapa o să fugă pe acest Rico. Dacă nu-l omoară Shelly până atunci. Sau mă omoară pe mine. Mai bine nu mă duc încolo. Ok. Să vedem, să vedem. Oi, what? Nu, eu cred că n-am habar. Eu cred că nu știu să folosesc gadget-ul. Da, habar nu am să folosesc gadget-ul. Mai am 18 gemuri. Am avut 30 și 8. Și mai am 18. Pentru că am cumpărat niște bănuți să fac, să reușesc să fac, să iau pe gadget, pe primul. Uitați, mi-am pus numele Robert It, pentru că înainte l-aveam doar Robert. Și acum m-am apucat de YouTube, mi-am pus Robert It. Și nu cred că o să-mi mai schimb. Deci aș vrea foarte mult, uite. Ia uite pe Sprout, ia uite. Ia asta așa ca să dăm try. Să vedem care e treaba cu el. Mamă, dar ce ciudată. Și ultimata lui care? O să-mi dă mie viață? Habar nu am ce face ultimata. Cred că face un fel de perete. Ciudat cum trage, da? Cred că e un brawler ok. Mă poate nimeri. What? Mamă. Mamă, ce hit. Ok, o să dăm pe exit. Ăsta e și Sprout. Mamă. Ia uite cât mi-am până de pe 8-bit. Ia uite. Mamă. Cred că azi o să le iau și pe 8-bit. Și da, cam asta a fost și episodul de azi. Sper să ne revedem data viitoare. Pa, pa.